Hai, salut, fraților! Știu că n-am mai postat de mult. Astăzi dăm încă un cont, dar vi-l las în descriere, să vă uitați în descriere pentru că mi se oprește filmarea dacă ies. Haideți să vă arăt mașinile. Casa de Papel, Pitbull, PUBG, mașina asta șmecheră, GTA, asta prea șmecheră, Pitbull ăsta, Mercedes-ul ăsta, Spider-Man-ul, 6ix9ine, Cannabis. Nu știu de la ce mașina asta de șmecheră. Pornhub, cred. Fordul. Și asta e prea șmecheră. Și asta. Pokémon. Jokerul ăsta prea șmecher. Pitbull ăsta nu e. Pornhub. Mustangul ăsta. Ursul. Asta șmecher. Și cam atât. Ne apropiem și noi de 100 de abonați. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați și